Cred că e putem dată, nu? Da? Bună seara! Bine ați venit! Vreau să vă mulțumesc pentru prezență. În primul rând, vreau să mulțumesc MNAC-ului pentru amabilitatea de a găzdui această întâlnire și acest dialog. Dați-mi voie să vă prezint invitații mei, de aici o iau, de la dreapta mea, Daria Ghiu, istoric și critic de artă, jurnalist Radio România Cultural. Mai adaug ceva dacă? Seki Sebesten Gheorghe sau Shebe, istoric de artă, proprietar și director galeriei Quadro din Cluj, Adrian Guță, profesor la istoria și teoria artei la Universitatea Națională de Artă din București, doamna Ruxandra Demetrescu, profesor de istoria și teoria artei la Universitatea Națională de Artă din București, Mara Rațiu, teoretician al artei, prorector al Universității de Artă și Design din Cluj, și Cătălin Gheorghe, teoretician, curator și editor, predă la Universitatea Națională de Artă George Enescu din Iași. Și cumva în absenția Călin Dan, care este istoric de artă și directorul Muzeului Național de Artă Contemporană, care nu este în țară și nu a putut participa, însă el ne-a trimis un text. Mi-a trimis un text pe care m-a rugat să-l citesc aici. O să-l citesc rând pe rând în funcție de răspunsurile la întrebările pe care le-am. Dacă vrei, te ajutăm, putem citi la patru. Nu, să citim pe roluri, nu. O să iau un cuvânt de introducere, o să-l citesc, deci din Călin Dan. Stimați oaspeți ai MNAC, recurg la această metodă intermediată pentru a vă spune bine ați venit la dezbaterea provocată de colegul Horea Avram, căruia îi mulțumesc pentru ideea de a ne implica între viziunile sale. Și pentru că tot ne-a implicat, îl implic și eu și îl exploatez fără remușcare, prezența carismatică, rugându-l să citească în stilul lui persuasiv modestele mele gânduri și sperând că ele vor avea astfel mai multă putere de atracție asupra domniilor voastre. Este de la sine înțeles că actul lecturii nu implică în mod necesar solidaritatea cititorului cu cele afirmate de mine aici. Horea ne-a lansat o serie de întrebări provocatoare. Dacă le-am luat în serios, am vedea că ele sunt tot atâtea răspunsuri. Dacă am crede acele răspunsuri, munca noastră ar fi încheiată și am putea pleca acasă, fie cu conștiința datoriei împlinite, fie cu disperarea că nu e mai nimic de făcut. Pentru a împiedica un deznodământ prematur, am să încerc desființarea acestor întrebări, tocmai pentru că ele sunt atât de importante. Actul distrugerii este ingredientul cel mai deficitar în metabolismul nostru cultural. Această frază ar trebui să fie concluzia și încheierea micului meu discurs. M-am grăbit însă și atunci a devenit un motto, drept pentru care repet. Actul distrugerii este ingredientul cel mai deficitar în metabolismul nostru cultural. Am încheiat citatul. Acum trebuie să spun câteva cuvinte. Într-adevăr, întâlnirea noastră de astăzi are și un titlu, se numește Între viziuni, reflecții critice în artele vizuale din România plus minus un secol. Și trebuie să spun că punctul de plecare al acestei întâlniri, acestui dialog, de fapt și temeiul financiar, până la urmă, pentru că este finanțat pe un proiect dedicat centenarului. Da? Deci punctul de plecare reprezintă evenimentele care comemorează la noi și în altă parte 100 de ani de la primul război mondial și, în cazul nostru, centenarul României Moderne. Am luat acești 100 de ani mai degrabă ca un pretext, totuși, un pretext de a evalua în egală măsură capacitatea artei de a oferi un cheia de înțelegere a istoriei, dar și de analizare repercusiunile istoriei în arta actuală. De aceea vă propun să analizăm critic diversele manifestări și simptome ale artei contemporane din România și din lume, din perspectivă istorică, dar și în contextul sociocultural recent. Trebuie să precizez că temele discuției au o dublă dimensiune, una istorică și una prospectivă. Pe de o parte ne propunem să urmărim care este moștenirea avangardelor și neoavangardelor și care este rezonanța lor în producția artistică actuală.
Pe de altă parte, ne propunem să considerăm efectele acestei istorii centenare ca sursa unei reflecții cu privire la transformările din artă și societate. Mai exact, ca repere al unei încercări de a anticipa cumva direcțiile producției artistice viitoare și cumva posibile perspective ale discursului teoretic. Cred că asta ți-a distrus în primul rând, asta cu așteptările, nu? Ce mi-a distrus? Sau intenția asta era... Asta, întrebarea asta cu așteptările e tare de tot. Ce așteptări avem de... Da, ce așteptări? Adică încercăm să ne jucăm, cum am zis, și să ne închipuim oarecum putem vedea. Adică să avem o privire peste umăr la istoria recentă, mă rog, istoria modernă, dar în același timp să facem un pas pe loc în actualitate, dar să și încercăm să vedem dacă putem anticipa niște lucruri. Și în mod firesc, aș zice, aș începe cu o întrebare despre modernism și istorie. Și trebuie să plec de la premiza și observația că modernismul a avut o dublă ambiție de a fi în egală măsură o reflectare a societății și o încercare de a o modela. Și în pofida totalitarismelor, programul modernist, dar modernismul într-un fel sau altul se pare că a supraviețuit cumva. Sau a ieșuat. Păi nu, de aici cumva întrebarea, și aici am primit cumva interogația cercetătoare Susie Gablik, care avea o carte din 83 care se chema Has Modernist Failed? Și să pun întrebarea, într-adevăr, în ce măsură putem vorbi de modernism ca de un proiect eșuat? Unde și când? Da. Modernismul local. Putem să ne referim în general și cu în mod particular la cazul românesc, dar nu strict, adică nu vreau să circumscriu geografic sau cultural discuția asta, în măsura în care ne referim la exemplele de aici, cu atât mai bine, dar nu. Da, deci eu aș începe prin a, iertați-mă, dar aș începe prin a interoga povestea cu centenarul. Știm cu toții că a fost o ocazie de a finanța. Pe de altă parte, această ocazie de finanțare, atât cât e ea, atât cât a fost ea fructificată, până la urmă are neajunsul de a transforma un moment dramatic al istoriei secolului trecut, primul război mondial, care a fost prima tragedie care a cutremurat umanitatea în epoca modernă. E prima dată când moartea devine anonimă. Avem cimitire cu eroi necunoscuți, da? Ei, această realitate dramatică a fost convertită într-un festivism insuportabil, care este Marea Unire. Marea Unire a fost mare. România Mare s-a trezit cu provincii pe care n-a știut cum să le gestioneze, într-un proiect federal care a devenit utopic de la bun început. Nimeni nu l-a luat în considerare. Și ar fi fost poate o soluție politică rezonabilă, dar care nu răspundea așteptărilor naționale, nu-i așa? Și s-a uitat prețul foarte mare pentru care s-a plătit pentru această mare unire. Deci, scuzați-mă că intervin cu o chestiune de istorie pur și simplu politică, dar mi se pare că e totuși cazul să ne amintim acum, la sfârșitul anului 2018, care aniversează centenarul Marii Uniri, care a fost prețul Marii Uniri. Și la parterul muzeului mai sunt rămășițe ale expoziției care s-a chemat Monumente Amânate, da? Încă mai sunt câteva. Multe s-au șters, dar ruina ale expoziției încă mai sunt vizibile. Ori expoziția asta a fost una dintre puținele, după știința mea, care a rezolvat inteligent și fără compromisuri problema centenarului. Pentru că, de fapt, comemorăm 70 de ani de când s-a inaugurat ansamblul de la Târgu Jiu. A fost un festivism oribil la Târgu Jiu acum o săptămână, cred, nu? În care de la dansuri, la sarmale, s-a întâmplat tot ce se putea întâmpla în jurul Marelui B, cu alibiul unor istorici de artă importanți, precum Thea Bach, de exemplu. Probabil mama și bunicul istoriografiei grâncușologice internaționale, da? Care a avut
curiozitatea să mai vină încă o dată la Târgu Jiu. Ori, ce comemorează, de fapt, ansamblul lui Brâncuș? Jertfa insuportabilă din 1916 de pe Valea Jiului. Asta este adevărul. Deci eu aș pune un pic de surdină, care cred că e un exercițiu binevenit, care să dea cumva, nu neapărat un ton dramatic, pentru că nu asta a fost intenția mea, dar cred că totuși trebuie să ne amintim că Marea Unire are un preț foarte mare. Fără îndoială, și cred că aici cu toții suntem de acord că tonul care se sărbătorește centenarul este unul festivist, pășunist, într-adevăr, care cumva, mă rog, anulează însuși evenimentul ca atare. Și în fine, dar, până la urmă, suntem într-o situație inconfortabilă. Absolut. Profităm de acest lucru ca să discutăm despre destinele artei contemporane românești, trebuie să fim de acord cu asta. Da, și cred că... În fine, ce mai vreau să spun, și poate că rezolvăm problema modernității într-un fel sau altul, pentru că cred că lumea e mai degrabă interesată de destinul artei contemporane cu o privire înapoi și cu alta în față, e că, din punctul meu de vedere, există o tensiune între proiectul modernității, și mă refer la spațiul cultural și artistic, și încăpățânarea cu care este chestionată tradiția în cultura românească. Tot spațiul interbelic, anii 20, anii 30, începutul anilor 40, sunt practic marcați de întrebarea obsesivă: ce e sufletul românesc, ce e specificul național. Iar răspunsul este găsit întotdeauna într-un spațiu prin excelență tradițional, antimodernist. Și vă dau un singur exemplu care e evident unul emblematic. În 1937, Lucian Blaga devine membru al Academiei Române. Și cum sunt uzanțele, trebuie să țină un discurs de recepție la Academie. Acum, putea să aleagă orice temă. De la o dimensiune filozofică, la o nuanță expresionistă, la orice. Despre ce vorbește Blaga în 1937? Face elogiul satului românesc. Și spune că satul românesc ne rezolvă toate problemele. Ne scapă de obsesia periferiei, care oricum ne marchează, dar fiindcă suntem unde suntem, iar satul e, ca să-l citez din memorie, se află în zariște cosmică. Și ne mângâie. Deci nu e așa? Da. Și dă tonul unui discurs care se radicalizează în următorii ani, în care occidentalizarea e văzută ca o boală insuportabilă, o spune Nichifor Crainic, o spune Nae Ionescu, și sunt autori care sunt încă prețuiți de foarte multă lume astăzi, poate nu de noi cei de aici, sau poate că da, apar, nu știu. Și recursul la o civilizație rurală, undeva văzută sub un semn idealizat, nu se stinge cu Blaga. El este revigorat și gândiți-vă la realitatea Muzeului Țăranului Român, unde discursul, tezele, sunt născute din această substanță foarte puternică și care este, într-un fel, extrem de împotriva modernității, împotriva occidentalizării, cu mici recursuri la o modernitate în care Cézanne mai este pomenit sau alte repere care convin spațiului românesc, care altfel evită dezordinea naturalistă, forme, etc. Nu e cazul să înșir acum toți autorii care sunt partizani înverșunați ai acestui discurs. Deci, cumva, amintiți-vă momentul 1993, unii dintre noi și-l amintesc, majoritatea cred că doar din reperele istorice. În 93 se întâmplă două evenimente expoziționale notori în spațiul românesc. Se deschide Muzeul Țăranului Român și în același timp are loc prima mare expoziție despre avangarda românească în contextul culturii de la noi, care scana evenimentele avangardei de la artele vizuale până la muzică, teatru, arhitectură. Nota bene, inițiatorii au fost atunci arhitecții care au făcut un program expozițional, dar la care au contribuit și celelalte forțe culturale, ca să zic așa, și intelectuale.
Ori, interesantă e percepția publicului. Toată inteligenția românească a salutat deschiderea MCR-ului ca un act de restituire evidentă, totul era sub semnul recuperării unei civilizații patriarhale, termenul de țăran român e atât de explicit că nu cred că are nevoie de nicio lămurire. Expoziția despre avantgardă evident că a fost un eveniment mult așteptat, mult discutant. Dar vreau să vă reamintesc două poziții. Prima e a lui Horia Berne. Întrebat ce crede despre expoziția despre avantgardă, a spus că da, e important, dar important e ce facem noi aici la muzeu, Muzeul Țăranului Român. Iar al doilea comentariu, care nu e paradoxal deloc dacă cunoașteți personajul, Sorin Dumitrescu, vernisajul Horia, scuzați-mă, Florin Mitroi la Catacomba, dincolo de soborul de preoți care era inevitabil atunci prezent la orice vernisaj, chestie care azi ar fi de neimaginat, spune la un moment dat că și termenul avantgardist este impropriu pentru că ar trebui să spunem înainte mergător. Deci, din punctul meu de vedere, avantgarda a devenit un joc secund și în anii 90. Asta e din... Da. Într-un fel sau altul, cumva, da, vreau să amintesc să pun asta în paralel, mi-ați luat-o înainte cumva, încercând să-mi moi cumva, nu să-mi moi, dar cumva să încerc să ne uităm la momentul primului război mondial și ca momentul de naștere al avantgardelor și totuși trebuie să ne uităm că de acolo au plecat o serie întreagă de mișcări absolut extraordinare, inclusiv în spațiul românesc. Eram curios dacă, cum zic, vorbim despre tradiție și despre specific local, despre zonal și național și mai departe, dacă, nu știu, poate Mara sau Șembe, dacă ai o opinie legată de lucrul ăsta, pentru că te ocupi de arta modernă, în special arta modernă din spațiul transilvan, dacă ai, cum se vede de acolo, adică simți tensiunea asta sau cumva dialogul ăsta? Sau poate opoziția. Aș continua ce a zis doamna Demetrescu, vorbind despre Brâncuș. Până la urmă avem aici un enorm proiect modernist, nu? Legat de primul război mondial, cel al lui Brâncuș. Deci, acum asta, doar ca introducere, să ne legăm de centenar, dar ca și continuare, de fapt, e această deturnare permanentă a proiectului Brâncuș, nu? A unui proiect modernist, care este din ce... permanent readus în direcția unei interpretări naționaliste, paseiste, tradiționaliste și așa mai departe. Deci, acum răspund la prima ta întrebare, dacă a ieșuat modernismul. Modernismul românesc a ieșuat în această măsură a interpretării. Deci, ieșuează permanent. S-a făcut mult modernism și multă avantgardă românească și eșuează pentru că este permanent deturnată în alte direcții, în alte interpretări care nu sunt interpretări moderniste. Și asta este valabil și pentru contexte mai regionale. Acum, dacă rămân, că ai menționat Transilvania, acolo sunt proiecte interbelice foarte interesante de modernizare a unei societăți care își căuta identitatea. Și acum mă refer la societatea maghiară care își căuta de două ori identitatea pentru că s-a trezit într-o nouă țară și nouă realitate istorică. Dar erau proiecte moderniste foarte interesante. Un exemplu, în 28, în revista Forum, s-a scris un amplu articol despre Brâncuș. Da? Aureciu, pe în limba maghiară. Deci există această recepție timpurie în spațiul ardelenesc maghiar al lui Brâncuș. Eu mă lupt, în ghilimele, mă lupt cu această recuperare a unei tradiții interbelice moderniste de stânga, pentru că la Cluj au venit disidenții din Budapesta. Deci după ce revoluția bolșevică de la Budapesta a fost înfrântă în 1919, conducătorii au plecat înspre Cluj, Viena și Bratislava. Și atunci s-a instaurat un grup de disidenți de stânga la Cluj care a înființat această revistă Corung, care era o revistă modernistă, nu de avantgardă, era o revistă de cultură, cu o puternică latură sociologică, filozofică și cu relații internaționale foarte bune. S-au publicat texte de Walter Gropius, de Molinoj, în anii 20, deci când au fost scrise aceste texte.
Și acest proiect modernist este deturnat, asemenea modernismului lui Brâncuș, în sensul că nu este recuperat pentru că nu corespunde unei nevoi identitare naționale. Deci această cultură interbelică de stânga, care a avut proiecte serioase de modernizare a societății și termin propoziția și după aia fac paranteza, nu este de fapt valorificată pentru că nu corespunde unei idei naționale. Norocul lui Brâncuș este, nu acum asta se zice așa în glumă, că nu era evreu, pentru că se poate integra totuși arta sa într-un discurs național, cum nu se poate face multe alte cazuri ale unor alți moderniști. Da. Continui, adică acum încep paranteza. Ok, trebuie. Deci când ai zis dacă a eșuat modernismul, eu mă gândeam în primul rând și încă nu am găsit un răspuns, ce înseamnă modernitatea, modernismul, nu? Ce trebuia să eșueze? Și aici mi se pare foarte importantă latura socială, ce și-a propus la nivel social modernismul în secolul 20, respectiv pe urmă ce a propus la nivel de artă. Deci aș pune mai departe întrebarea. Eu nu știu acum să dau răspuns ce înseamnă modernismul în atât social cât și din punct de vedere artistic. Da, să ne putem referi și la alte vârste ale modernismului, nu numai la modernismul de început de secol, la primelor decenii, modernismul în paralel sau în competiție cu avangarda istorică, eu depinde, mă gândesc la modernismul postbelic, la modernismul românesc de după 1960. Întâmplarea face că în ultima perioadă sunt scufundat în cercetarea mai serioasă a acestei perioade, anii 60-70 spre 80, și cred că găsesc destule exemple aici care contrazic ideea unui proiect incomplet al modernismului, poate doar din anume perspective care pentru mine sunt secundare acum. Deci cred că sunt destule elemente care justifică și hrănesc modernismul ăsta postbelic al deceniilor 78 române. Să ne gândim la arta abstractă, să ne gândim la începuturile artei conceptuale. Se vorbește tot mai mult de arta conceptuală și începuturile ei chiar din ultima parte a anului 60, început de 70, să ne gândim la participările lui Bernea de la Bienala Tinerilor de la Paris, să ne gândim la ceea ce face Paul Neagu în aceeași ordine de idei artei conceptuale timpurii în România, la manifestul artei palpabile pe care îl publică întâi în revista Arta și apoi îl pune în concret și în apartamentul lui Iulian Mereuță și la galeria Singi Kraus din Londra. Deci astea mi se par niște triumfuri, de fapt, ale modernismului românesc, chiar dacă săpăm și în zona socială, sigur că aici e o disjuncție, un clivaj între ceea ce însemna societatea românească a timpului și ceea ce se întâmplă în zona artistică. Fiește că societatea românească a timpului nu susținea, nu hrănea un modernism de model occidental foarte clar. Însă, iată că lucrurile s-au întâmplat așa, s-au putut întâmpla așa în România, să existe acest decalaj între evoluțiile în zona socială și cele artistice. Numai că sar de la una la alta, pentru că vă las spre dumneavoastră după aia să adunați chiar toate piesele. Studiam de pildă acele câteva exemple de artă pop în România. Există, sunt câteva exemple de artă pop. Cornel Brudașcu, pe care tu îl cunoști foarte bine și l-ai și promovat, a fost invitat acum 2 ani, 3 ani, cred, la Londra într-o amplă expoziție, The World Goes Pop. Deci el ar fi unul din repere. După aia ar fi în București Lia și Dorian Sas. Nu mai vorbesc de Ionica Grigorescu, pentru că aici lucrurile se complică și se ramifică. Și atunci când am început să studiez un pic mai analitic povestea asta, acest mic microcapitol al ceea ce poate fi numit artă pop în România, mi-am dat seama că există și un grăunte de suport social. Să luăm cu un gran o salis povestea asta, adică când
apare, când apar acești muguri de artă pop în România, la sfârșitul anilor 60, începutul anilor 70, adică exact în perioada de vârf a scurtul episodului de liberalizare, inclusiv ideologică și culturală. Și când, inclusiv gradul de confort, gradul de civilizație a crescut în România, așa încât dacă nu putem vorbi de o civilizație de consum, putem vorbi de unele elemente care pot duce la așa ceva. Deci eu am văzut inclusiv în chestia asta un argument de susținere al zonei pop. Și sigur că mai există și alte exemple, în opinia mea, care la rândul lor mă fac să nu cred într-o eșuare la modul serios a proiectului modernist în România. Mă gândesc însă, în altă ordine de idei, la faptul că în anii 80, în paralel cu liniile, cu direcțiile moderniste, apare și postmodernismul în cultura vizuală românească și în literatură, așa încât de la un moment dat aceste două proiecte merg de fapt în paralel, modernismul târziu și postmodernismul. Cred că mai e loc și pentru alte comentarii și altă etapă de discuție, așa încât mă opresc aici. Și că nu rezist tentație de a lansa o altă întrebare cumva. Și postmodernismul nu este la rândul lui un proiect eșuat, oare? Nu știu, poate cineva, Mara, dacă... Bun, acum, apropo de modernism, vorbim de etosul progresului. Fie că am avut modernismul occidental, fie că am avut modernismul, hai să spunem, din țările est-europene. Cred totuși că progresul ca ideologie nu a dispărut. S-a reformulat. De fapt, societatea contemporană, și aici trebuie să fac eu o paranteză, sincer, pentru suta de ani prospectiv am dorit să particip la această întâlnire, pentru că competențele mele nu sunt cu siguranță nici pe departe aproape de cele ale doamnei Demetrescu sau a domnului Adrian Guță. Și de aici tema progresului. Societatea noastră contemporană e în continuare orientată spre progres. Deci nu cred că din acest tip, din această perspectivă, modernismul a eșuat. Mai degrabă a eșuat, nu în ideologia, în prospecția, căutarea către societăților perfecte, societăților utopice. Nu? Din 1989, spune, modernismul a eșuat și în linia aceasta merge și Susie Gerlich, nu? Etosul avangardei, în sensul de forte investire a artei cu forța de a transforma societatea, s-a încheiat atunci. În sensul acesta, da, cred că multe practici artistice contemporane sunt eliberate de încărcătura avangărzii de transformarea societății. În linia asta să spunem, da, modernismul a eșuat, dar în rest, suntem, cred eu, într-un modernism târziu, vorba lui Jili Povescu, suntem chiar într-un hipermodernism, nu? Progresul este ideologia noastră, cadrul nostru de acțiune socială, profesională, etc. Și atunci putem să-l parafrazăm pe Latour, să spunem că n-am fost niciodată postmodern. Închise, cred că da, cred că Latour aici are drept. Bine, el spunea de modern, dar mă rog, și avea complet alt tip de argumente, dar mă rog, de dragul expresii și care se poate aplica, nu știu, nu putem întreba. Daria, ai ceva de spus la punctul ăsta sau avem impresia că ai notat ceva? Da, nu, mi-am notat și... și cum e, ții și notițe pentru că ai profesori la această masă rotundă și am apreciat foarte mult modul în care a deschis discuția doamna Roxandra Demetrescu și mi-am notat anumite lucruri, pentru că a fost foarte important să deschidem, de fapt, discuția, așa, pentru că cumva ne-am săturat, poate abia aștept să treacă anul, adică se vede că suntem, e bine că mai puțin din acest an de festivism și hiperfestivism. Da, chiar mă gândeam că și când vorbea domnul profesor Adrian Guță, când a amintit postmodernismul, mie mi se pare de fapt că suntem după proiectul avangardelor, suntem de fapt într-un continuu post, trans, neo-avangarde și dacă gândim lucrurile în acest sens, eu am impresia că de fapt discursul cu adevărat, arta și discursul, deci arta discurs, după mine ea radical vorbind se oprește, avangardele fac acest pas și după ele, eu
tocmai că nu văd ca un fel de șoare. Mi se pare că arta continuă să se raporteze la acel punct și nu-mi dau seama dacă mai reușește de fapt să-l depășească într-un anumit sens. Deci suntem într-un continuu discurs care se raportează continuu la avangarde. Asta mi se pare. Adică ele schimbă totul acum un secol, mai mult deja de un secol, dar ca tip de schimbare și de etos adus, nu cred că nu mai văd un alt salt. După aceea ne mișcăm, de fapt, în interiorul, din nou ne mișcăm în interiorul discursului artistic, ceea ce făceam și înainte de avangarde. Din păcate, asta mi se pare că trăim într-o continuă criză și nu știu dacă e o criză a artei, ci mi se pare, dar deja ajunge discuția asta, mi se pare că trăim o criză, de fapt, a discursului, știi? Mi se pare că problema e discursul în momentul acesta. E o criză a discursului și a conceptualizării și tot încercăm să punem etichete la diverse mișcări și ne tot întoarcem acest proiect periferic al avangardelor în România. Nu? Tot timpul mi se pare așa bine când încep cu Brâncuș să-ți amintești și contextul în care apare monumentul în 38 a Târgu Jiu, că e atât de periferic, de fapt, culturii române. E atât de neacceptat, neprimit cu brațele deschise, de fapt, ce se întâmpla în România în acel moment la București și cum apare el dintr-o inițiativă privată a unor doamne. Da. Și asta e alt lucru foarte interesant, de fapt, despre Brâncuș. Așa că și eu, bine, tot gândindu-mă și la Bienala de la Veneția, tot acest gând asupra specificului național, toată această discuție, de fapt, e în jurul respingerii unor direcții avangardiste și complacerea într-un discurs care totdeauna se întoarce la origine, un discurs de fapt foarte conservator, back to specificul național. Și avem această eternă problemă. Bine, deja am sărit un pic, dar cam aici m-aș poziționa în acest moment al discuției. Da. Aici, dacă v-am amintit, dați-mi voie să citesc și ce a zis Călin despre, mă rog, întrebam aici căror factori se datorează recurența tipurilor conservatoare și antimoderne, cumva pe aici eram. Dintre numeroasele opțiuni m-aș opri la două, pauperitatea economică și culturală a majorității, la care răspunde în mod nefericit aroganța elitelor economice și culturale. Da, Cătălin, dacă vrei să... Sigur, aici e clar că mă pot sincroniza cu această viziune asupra modernismului ca mai curând un regim al modificării, să zicem, tipologiilor, modelelor de explicare a modului în care noi am fi progresat, decât din perspectiva asta a reconsiderării momentelor în care el ar fi eșuat, pentru că până la urmă cu toții știm că atunci când vorbim despre modernitate, vorbim despre multiplicitate de modernități. Avem modernitatea filozofică de la 1600, cea socială de la 1789, cea artistică de mult mai târziu. Și, într-un fel, postmodernitatea însă și este o formă de autoreflexivitate a modernității, în niciun caz nu e o depășire a ei, iar ceea ce trăim în momentul acesta, contemporaneitatea, e de fapt tot o trăire a unei multiplicități de temporalități în diferite spații mentale în care trăim fiecare. Și lucrul ăsta e destul de evident, probabil că o să ajungem să discutăm ce presupune contemporaneitatea și cum anume putem să o depășim, pentru că suntem într-un fel sau altul sub tensiunea asta a permanente tendințe de a ne autodepăși și de a fi puși în situația nu mai doar de a discuta raportul între progresismul social și progresismul financiar, așa cum funcționează la ora actuală în societatea contemporană din România, ci de a vedea dacă putem să și acționăm. Pentru că simularea libertății constă în faptul că ni se permite să vorbim foarte mult, dar în momentul în care vrem să acționăm, avem foarte multe bariere până la care trebuie să gândim cum am putea să le depășim. Ok. M-am așteptat și un pas înapoi, sau nu, doi pași înapoi la spusele Marei, referitoare la acea dimensiune, să mă rog, proiect al modernismului care cumva tot revine, și anume acel etos al progresului. E interesant cum unele concepte, cum e progresul, de exemplu, dispare, iarăși apare, și unul dintre ele, și o să vedeți unde vreau să duc discuția, dar unul dintre ele este estetica.
cuvântul estetică, nu? A fost condamnat de-a dreptul, avem și o carte absolut crucială publicată în 83, editată de Hal Foster, care se chema nici mai mult, nici mai puțin decât Anti-Aesthetics, unde au scris Jean Baudrillard, a scris Frederick Jameson, a scris, nu mai știu, mult, oricum nume, Rosalind Krauss și așa mai departe, nume de primă mână. Pentru mulți, și cumva de acolo s-a dat semnalul, ca mulți ani, cam până pe la mijlocul anilor 2000, cumva, cuvântul estetic efectiv era un cuvânt primit sub anatemă. Acum, dacă dai voie, discursul antiestetic începe mult mai devreme. Da, dar acolo începe a fost... Începe la sfârșitul veacului al XIX-lea, la limitele teoriei artei, și până și Heidegger se lupta cu estetica. Da. Fără îndoială, da, da, deci ele merg mult mai bine. Era un, mă rog, un țel fundamental. Da, da, da. Da, dar mă rog, m-am referit la asta, că cum să spun, apropo de discursul nostru despre modernism, postmodernism, și asta era, mă rog, cartea și atitudinea asta, cumva sintetiza toată atitudinea postmodernă, care condamna esteticul. Ori în ultimii ani, da, aici... Am un amendament. Ok. Iartă-mă, da, că da. Iară ți întrerup ideea. Nu, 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 foarte bine. Nu, că el și-a notat spre deosebire. Hai mă, lasă-mă acum. A notat mai demult. Vrei să nu mai amintesc ce mi-am notat, da? Nu, mă gândeam că n-aș amenda postmodernismul incorpore pentru amendarea esteticului. M-aș gândi de pildă la faptul că există două tipuri de postmodernism și sunt mai mulți autori care spun asta. Postmodernismul conservator, care a inițiat revenirea la figurativ, noi expresionist și așa mai departe, și postmodernismul militant, cel de atitudine, care într-adevăr respinge esteticul și privilegiază, cum să spun eu, acțiunea în zona identităților de grup, identităților de tot felul. Deci, n-aș spune că postmodernismul integral respinge esteticul, ci doar o parte a lui. Și spunând asta, mă gândesc și la antagonismul, sau în fine, conflictul între conceptual, arta conceptuală și postmodernismul acesta conservator. De fapt, arta conceptuală era cea care a respins esteticul și aș pune în paralel orice expoziție veți a grupării Art and Language sau expozițiile catalog a lui Seth Sigelow în contrast, de pildă, cu expoziția A New Spirit in Painting, care a fost făcută la Londra în 1981 de Norman Rosenthal și alți câțiva, și în care atunci se constata revenirea la figurativ și intrinsec, zic eu, la estetic. Implicit, vreau să spun, la estetic. Bine, că erau și motivațiile de piață care erau cel puțin secunde aceste schimbări de paradigmă, e altă poveste. Dar am vrut să fac această mică observație, această, cum să spun eu, să fim atenți care nuanțele postmodernism sunt împotriva esteticului și care, zic eu, împotriva. Rolul meu aici este să lansez provocări și clarificările vin aici, din partea mea dreaptă. Da, terminați ideea. Da, nu, eram cumva plecând de la premiza asta, fără îndoială, există foarte multe nuanțe și mulțumesc pentru nuanțarea asta, mulțumesc pentru plasarea într-un context istoric. Așa este, fără îndoială, dar nu avem nici timp și nici intenția de a duce prea în detaliu discuția referitoare la asta. Mă rog, doar o semnalam. Și semnalam totodată faptul că a intrat cumva pe cai mari cuvântul estetică din nou, de data asta, în mâinile lui Rancière, da, pe care, mă rog, dându-i de asta dat o complet altă definiție, mai degrabă în una esențial politică, în mod de-a dreptul politic, mă rog, legat de un regim istoric de identificare a artei și așa mai departe, nu mai intrăm în detalii. Dar vreau să întreb și ce părere aveți dacă această reîntoarcere, cel puțin la nivelul teoretic sau în zona de speculație teoretică, are, și întoarcerea la estetică, la asta mă refer, la utilizarea termenului de estetică, are vreun efect în artă? Păi s-a și văzut efectul. Bienala de la Veneția de anul trecut, aș zice eu, și conceptul cu care a pornit la drum, conceptul, e poate mult spus, Christine Massel, viva arte, viva.
Poate, nu știu, poate vrea Daria să dezvolte ideea asta. La scena de la Vețe m-am gândit la pavilionul României, automat. Vă referați la... Nu, eu mă refeream chiar la expoziția internațională gândită și pusă în operă de Cristin Maser și care mi se pare chiar un răspuns la întrebarea pusă de Horia, în sensul că, da, iată că această reîntoarcere la estetic, așa văd eu lucrurile, a fost reflectată chiar în cea mai încă importantă bienală de artă contemporană. Dar mai era o nuanță acolo, în afară de Viva Arte Viva. Era citatul Beniaminian în Packing My Library, care se refera la condiția artistului, condiția artistului care e peregrin, care nu mai are delocalizare artistului. Eu așa am citit. Și nu mi s-a părut, în fine, obsesia mea pe care Mara o știe și mă contrazice de fiecare dată, mie mi se pare că momentul culminant al Bienalei de la Veneția a fost 2013, Massimiliano Gioni, Palazzo Enciclopedico. Acolo s-a încercat o schimbare radicală și care mie mi s-a părut o despărțire de estetica gândită ca un proiect al modernismului, nu? Și întoarcerea la cabinetul de curiozități. Mai că a venit prea devreme. Practic ar fi trebuit să vină peste, nu știu, 2020 și ceva. Lumea n-a prins, cu toate reperele teoretice care au fost prezente acolo, mari. Percepția generală n-a fost una favorabilă. Și nu că Johnny n-ar fi și el o mare vedetă ca Envezor sau alții, că toți sunt vedete la nivelul ăsta. Da, pentru că Massimiliano Gioni deschidea foarte mult Bienala și către ceea ce numeam până atunci non-artă. Păi asta dar era. Da, avea un statement foarte, mi s-a părut un statement solid față de Marcel, la care lucrurile deja deveneau extrem de diluate, da, și numai parte. Ca după mine, Gioni a venit prea devreme. Da, e posibil, da. Putea să aibă... timp, probabil, pentru că efectele se văd totuși. Deci această tendință enciclopedică a artei și dorința artiștilor de a deschide spre știință se vede, se observă. Pe mine ce mă surprinde așa e această revenire a esteticii în zona neoconceptuală, unde nu te-ai aștepta. Deci mi se pare că neoconceptualismul a devenit cel mai estetic. Este foarte frumos, tot ce vezi neoconceptual e foarte frumos, așa mi se pare. Mă rog, probabil sunt și lucruri rute, dar eu acum mă gândesc la, mă surprinde la expoziție neoconceptuale, cum sunt ele amenajate, sunt extrem de estetice. Deci curatorierea în sine e estetică și pe urmă obiectele, conceptele, deci tot acest limbaj care există un întreg dicționar care se folosește, nu? Este foarte estetic, foarte frumos. Care nu știu dacă e o nevoie de conciliere între gândire, nu? Și privire, sau e doar o chestie de reificare, de vandabilitate și așa mai departe. Vandabilitate cred că e un lucru. Asta cu siguranță, dar apropo de zona estetică, avem un reviriment al disciplinei numită estetică. De aici avem discursuri multiple în această zonă care de fapt mizează pe ceea ce am putea numi o estetizare a vieții. Dacă și arta conceptuală ajunge să fie estetizată, este pentru că, la nivelul societății, mergem pe această linie de estetizare. Extrem de multe publicații, Ronsier, el însuși, nu merge, bine, nu poate clama direct, dar indirect vorbește despre asta. Yves Michaud, el vorbește nu de arta în stare gazoasă, dar în sensul nu artificării, ci estetizării societății. Avem, estetizăm absolut totul, dar la felul, gândiți-vă doar, am ajuns să fetișizăm felul în care ne îmbrăcăm, felul în care vrem să arate spațiile în care noi funcționăm. Tipul acesta de conștiință și de practică cotidiană nu exista acum 20-30 de ani. Deci despre asta în primul rând vorbim. Atunci, practicile artistice, oricare ar fi ele, mai degrabă, mai ales cele dezutopizate, cele care știu că nu mai salvează lumea, intră în acest trend al estetizării vieții. Cel puțin asta este perspectiva din care eu văd lucrurile. Mă sunt curioasă că te simt aici, exact, de spus, că simt că tensiunea e mare. Da, bine, conștientizăm cu toții că vorbim despre întrebuințări diferite ale termenului de estetică, când vorbim despre antiestetic, se referă în primul rând la accentul pus pe semnificație, mesaj al lucrării, decât pe
percepția calităților, da, exact. Asta unei, mi se pare și unei lucrări. Dar vedem că în secolul 21, într-adevăr, a explodat o tipologie a esteticilor, de la estetica relațională, una dintre cele mai cunoscute tipuri de estetică, care, de fapt, tot timpul m-am gândit că e o întrebuințare puțin nepotrivită, ar fi trebuit totuși să se numească estetica relaționării sociale, pentru că estetica însăși este relațională, ea se bazează pe un anumit tip de trăire care se produce doar într-o relație dintre... Și cred că nici estetică nu trebuia să fie acolo, dar cred că aici au fost niște rațiuni efectiv publicitare, îl bănuiesc eu pe Nicola Buriu, am folosit cuvântul estetic exact în acest sens, e mai degrabă o chestiune de relaționare cu estetică, dar e opinia mea, poate nu trebuie să o împărtășesc. Acum, pentru, nu știu, pentru un cerc foarte restrâns de teoreticieni, e cunoscut faptul că în ultimii 5-6 ani am încercat într-o conferință națională la Cluj să prezint o serie de nenumărate tipuri de estetică, de la estetica recesională la cea tranzițională și așa mai departe, care, de fapt, nu înseamnă altceva decât a descrie modul în care se resimte, se percepe un anumit tip de fenomen social, economic și așa mai departe. Da, sunt foarte multe de spus, într-adevăr, și bine ai sesizat, și evident nu e timpul aici să facem prea multe nuanțe, de evident că am pus întrebarea, am plecat conștient de la faptul că sunt niște înțelegeri foarte diferite între cele două, dar cum am vrut să intru în... Poate o mică nuanță, totuși, cu o mică întoarcere în timp, în istorie. Când s-a produs prima despărțire mare de estetică în zona teoriei artei de sfârșit de secol XIX, miza era dimensiunea cognitivă a artei. Deci capacitatea artei de a produce o formă distinctă, valabilă de cunoaștere. Și asta mi se pare într-un soi de luptă cu, să zicem, disciplina filozofică, a apărut această idee că și arta are ceva de spus, că se așează pe un teren al realității. Ea nu e evacuată undeva într-o sferă rarefiată. Și poate că la asta ar trebui să revenim, indiferent cum discutăm despre discursul despre artă. Dar această capacitate a artei și a imaginii, pentru că asta ne interesează, în fond, despre asta ne ocupăm sau la asta încercăm să... rog, ajungem cu toții, e această funcție de cunoaștere a imaginii. Cu riscul de a o pune, poate, pe un loc mai înalt decât, să zicem, merită. Eu obișnuiesc să glumesc uneori și să spun că filozoful, dacă e un filozof adevărat, e pe jumătate orb sau complet orb. E un soi de cârtiță. Pentru că imaginile îl deranjează. Asta spune și Alberti în tratatul despre pictură. Imaginează un filozof orb, voluntar, orb, ca să nu fie distras de imagini, de la zona importantă, rarefiată a gândirii. Și spune Albert în continuare, n-aș vrea să fiu în locul lui. Nu cred că cineva dintre noi ar vrea să fie în locul lui. Acum sunt mai multe tipuri de filozofi. Bineînțeles, acum. Suntem aici câțiva absolvenți de filozofie. Da, da. Tocmai de-aia eu sunt aici, îmi permit să folosesc poziția de moderator, să schimb cumva macazul și să plec de la observația... Dar nu te las, ori, o clipă, lasă-mă. Te rog, spune. Ok, de la tine vreau să plec de la observația ta, dar te rog, poate chiar mă ajută. Te rog, spune, poate chiar mă ajută, te rog. Deci, eu m-am referit la estetică ca la frumusețe. Aha. Deci am vorbit despre expoziție de artă neoconceptuală ca fiind frumoase și mi se pare un pic relevantă treaba asta, pentru că văd de aici două direcții. Una pe care doamna Demetrescu a pomenit-o, anume că arta este în sine cunoaștere și aceste proiecte neoconceptuale frumoase mi se par cumva că estetizează procesul cunoașterii. Deci e acest limbaj folosit, aceste metode care arată didactic, arată științific, dar nu sunt de fapt. Nu mai sunt nici didactice, nici științifice. Mi se pare că pe undeva se golesc în direct, mergând spre direcția aceea, dar nu perpetuând. Pentru că dacă, într-adevăr, ar fi cunoaștere, atunci nu ar mai avea nevoie de această calitate estetică, nu?
procesul cunoașterii în sine caută scopul și merge înainte și are o calitate intrinsecă de frumusețe eventual, dacă e cazul. Și speranța mea e că acea bienală din 2013 n-a fost prea devreme, e deja prea târziu. Adică e vremea ca asta să se întoarcă la cunoaștere, să fie cunoaștere, să-și asume să fie cunoaștere, să producă formele potrivite. Eu mă gândeam la efect și la impact și atunci da, mi se părea că poate a venit prea devreme. Deci eu mă gândesc așa că în 2030 acest pământ, adică pământul o să fie, nu o să mai fie. Nu? Conform, masa asta rotundă nu o să mai fie. Deci conform acelui raport de climate change, nu știu ce, nu o să mai fie noi eventual dacă nu schimbăm ceva rapid. Și mă gândesc că acest lucru, această stare, dacă ne zicem că acel raport este unul real, nu sau previziunea este una destul de realistă, atunci ar trebui să o luăm în serios și arta ar trebui să ia în serios această treabă și să-și inventeze, nu să-și inventeze, că tocmai că nu să-și inventeze, ci să-și identifice noile direcții unde ar putea să schimbe lumea. Și nu în White Cube. Și ne întoarcem la proiectul romantic. Exact. Și revenim la programul romantic și programul artistul modernist. Pentru că mie mi se pare că modernismul a eșuat de două ori. Avangarda istorică a eșuat politic, social. Neoavangarda a eșuat, cumplit a eșuat. Dacă ne referim direct, deci în sensul că dacă ne referim direct la opera artistului, ce a făcut la un moment dat, în 60 și ceva, un neoavangardist, cum gândea, cum luau naștere acele lucrări uriașe de land art, instalație, performance și așa mai departe, cu ce etos al schimbării lumii s-au născut și cum intră acum în muzee. Mie mi se pare că intră destul de trist în muzee. Și eu... Deci, din punctul ăsta de vedere, mie mi se pare că modernismul a ieșuat de cel puțin două ori. Speranța ar putea să fie totuși ca muzeele și educația să salveze modernismul. În sensul că acele idei, acele utopii ale modernismului să fie duse mai departe prin educație. Adică artistul n-a mai continuat, a renunțat la propria utopie la un moment dat, dar acele idei utopice, acele realizări utopice să fie preluate de educație, de nu știu de muzeu în ce formă, pentru că faptul că vizităm muzeele nu cred că face un transfer uriaș de utopie. Deci aici mi se pare, dacă ne gândim la următorul 100 de ani sau următoarele 100 de ani, atunci cam asta, pentru mine asta ar fi întrebările și ca galerie și ca istoric de artă și ca om pur și simplu. Cum facem cu utopiile acestea? Cum putem merge înainte? Dar tu când spui că e trist modul în care intră în muzee, ce te referi? La modul care sunt istoricizate, expuse... Muzeificate. Muzeificate. Păi asta e marea dramă de fapt a avangardelor. Da, bineînțeles. La asta mă refer. Deci, pe de o parte, ne bucurăm că se întâmplă, dar în același timp simțim că ceva foarte esențial, nu știu, poate că nu se pierde, de fapt, se transformă, nu? Nu doar avangardelor. Amintiți-vă un episod, la fel, o parte dintre noi la un cap destul de clar, ce s-a întâmplat în anii 90 cu Muzeul Național de Artă, care era închis prin forța lucrurilor, că el a fost distrus în decembrie 89 și a fost o absență de un deceniu. Aproape, nu? Plus minus. Generația ta, Horia, a crescut fără prezența muzeului. Nu? Cu ce era compensat? Cu expoziții de artă contemporană, care aveau două segmente. Cel mic în spațiul Grețulescu, care după aceea s-a transferat la Caribeu, și cu ce a supraviețuit plenarul? Cu mari expoziții retrospective, pentru care, iertați-mă, tot artistul contemporan se bătea să ajungă la muzeu, mai ales cel care se considera deja maestru sau era considerat maestru, pentru că asta îi aducea marea consacrare. Și care a deturnat. Ei nu și-au dat seama că, de fapt, prezența lor în muzeu îi osifica în timpul vieții. Exact. Îi muzeifica în timpul vieții. Și cunosc nenumărate exemple care sunt în situația asta. De la baba, care a și murit în timpul expoziției, că era săracul, foarte în vârstă și foarte bolnav și nici măcar n-a mai putut să aibă un cuvânt de spus. Acolo a fost o manipulare destul de urâtă. Dar a fost expoziția Berna, care era un parcurs invers de la tradiție către experimentul din perioada de tinerețe. A fost Mavrodin și mulți alții pe care
Mă rog, n-are rost să îi amintesc aici, dar era un fel de concurență. Cine ajunge primul la muzeu? Păi și s-ar fi schimbat lucrurile? Nu cred. Nu cred. Maestru standard, că e maestrul proaspăt devenit maestru al generației 80 sau maestru încă supraviețuitor al anilor 60-70, încă suferă că nu sunt în muzeul ăsta. Și e vreo problemă cu această muzeificare? Da, e muzeificare. Eu aș lua termenul mai plâng, da. Așa. Muzeificare în ce sens? În sensul că ajunge pe o cale mai scurtă la public într-o formă, da, într-o formă muzeificată sau muzeificabilă, dar nu înseamnă șosificat. Pentru că nu exista o dimensiune critică la nivel curatorial și pentru că artistul prezent în muzeu în anii 90 credea că a intrat în istoria artei, prea devreme, după părere. Să nu uităm că sunt și artiști care deja au câteva expoziții de muzeu la activ și nu le avem la nimic chestia asta. Eu vorbesc despre altceva. Eu vorbesc despre o absență compensată prin prezența manipulată arte contemporană în anii 90. Da. Pentru cei foarte tineri de aici, care n-au cum să își amintească acele evenimente. Și aia a fost o politică denaturată complet. Mai sunt și alte exemple, dar nu vreau să le dau. Dacova, ați anticipat că vreau să ajungem la zona, e fire să meargă cu dialogul așa, la zona instituțiilor și rolul lor, dar aș întoarce un pic la discuția și la traseul pe care îl luase la un moment dat și promiteam că plec de la o observație de-a lui Șebe referitoare la nevoia cumva artei de a identifica dimensiunea asta de cunoaștere, în același timp nevoia probabil de a identifica cum să spun, o artă care să arată un pic altfel, un pic mai bine. Și de aici vine întrebarea care sună, nu știu, poate aia prea abrupt, poate prea abrupt. De ce avem atât de multă artă proastă în ziua de astăzi? Pentru că avem, adică aici se face gata prea să polemizez cu oricine, să insist că de fapt avem foarte multă artă proastă. Se face prea multă. Asta e primul. Se face prea multă, asta a fost și răspunsul lui Călin. Vezi, și nu știu. Dar și eu nu cred că e suficient. Cred că suntem în consens că ăsta ar fi prima parte a răspunsului. Se face prea multă. Dar mai întrebe. Eu știu cine-i de vină pentru acest lucru. Ok. Modernismul, pentru că a zis că toți suntem artiști, nu? Și voi se de vină, că voi s-a zis că nu trebuie să mai există nicio diferență între artistul profesionist și cu tot ceilalți. Nu, dar într-adevăr, acum, întorcându-ne la un ton serios, cumva asta e un mod de a spune că anything goes. Așa e, într-adevăr, anything goes. Și de ce cumva multă lume crede în această autosuficiență? Mulți artiști. Daria, cred că ai răspuns. Nu, mă gândeam din nou la Bienala de Veneția, de anul trecut, unde evident că anything goes. Era un model exemplar pentru totul e posibil și când îți dai un titlu ca Viva Arte Viva, ai un fel de celebrare aproape senilă, așa, nu știu, artei. Trăiască arta, dar nu exista absolut niciun pic de discurs și chiar că acolo totul era posibil, potriviri cromatice, culori, vii, adică era totul, ne întorceam la discuții primare despre artă, dar lipsea cu totul discursul. Acum, discuția asta cu anything goes, cred că e legată exact de criza artei și e veche discuția. E vreodată veche, Și din anii 90 încoace se tot discută, citesc din nou pe Yves Michonul și criza artei contemporane, dar mi se pare că în contextul francez, parcă ți se părea mai relevant o asemenea discuție. Aveai chiar un public care mergea către artă. Ori la noi, discuția așa și despre criză e un pic diferită, pentru că nu avem, de fapt, mi se pare că în continuare nu avem un public foarte mare pentru artă. Deci nu e o criză în mod concret, pentru că nu avem un public conștient, de fapt, de artă. Publicul e cheia de a înțelege sau de a explica această... Este și el important în discuția asta. Fără îndoială, întreb. Și un public educat. Acum, anything goes, și sunt foarte... Sună cinic, dar e și... Sunt multe școli de artă. Se studiază artă multă, dar, foarte multe dimensiuni ale artei. Da, asta în principiu n-ar trebui să... N-ar trebui, evident. Dar suntem mulți. Procentul de așa numiți artiști buni e același.
la urmă. Eu cred că și studenți și când sunt 5. Cred că și piața de artă are un rol nociv în chestia asta, insidioasă cum este și prin promovarea cu totul subiectivă a unor non-valori. Așa. Doar pentru a le propulsa pe piață, provoacă o confuzie care după aia se propagă și duce la mai multă artă proastă. Nu știu dacă am fost clar în ceea ce să spun. Mă arată rău că vrei să spui ce. E explicație sociologică, da. Ai mai mulți candidați la cariera de artiști, de cariera de artist. Nu? Apropo de faptul că avem multă artă proastă. Deci da, avem mai mulți candidați, atunci firesc că va crește cantitatea de artă, deci e prea multă artă în linia răspunsului Ruxandrei și a lui Călin. Dar dincolo de asta, dincolo de numărul mare de candidați aici, în completare, vom avea din ce în ce mai multă artă proastă. Pentru că numărul de candidați va continua să crească. La prosperitatea în România, o știm toții cum e, totuși vom merge un pic înainte și când ai perioade prospere, va crește numărul de candidați la o astfel de profesie. Deci da, ăsta e diagnosticul meu, sau pronosticul mai corect spus, că vom avea din ce în ce mai multă altă proastă. Când întrebam, mă refeream și la spațiul românesc, dar nu exclusiv la spațiul românesc. Eu aici aș introduce o nuanță apropo de masificarea învățământului. Gândiți-vă și la partea bună a lucrurilor. Poate că masificarea învățământului artistic și prezența masivă a studenților de la artă are și o parte bună. Ei sunt crescuți cu alte repere, au șansa să aibă ceea ce se numește un gust mai bun. Ei pot să hrănească un public, indiferent de câți vor deveni profesioniști cu adevărat. Că nu toți ajung sau ajung pe căi foarte diferite. Deci aici aș pune cumva, aș introduce această nuanță, pentru că mi se pare că una dintre părțile bune ale masificării este amendarea elitismului, care mie mi se pare insuportabil oricum l-am privit. Eu n-am niciun cult al elitelor în sensul ăsta de elitism. Și mi se pare că încăpățânarea cu care am cultivat acest elitism e încă o mare problemă a societății în care ne aflăm. Da, dar un discurs, pe la urmă, discursul anti-elitist, că poate fi înțeles și din perspectiva asta, poate naște și acest tip de discurs artistic care este unul foarte subțire, poate, de multe ori, foarte în plan artistic, să spunem, pur și simplu. Există și, iertați-mă, ne aflăm într-o clădire care poate fi vizitată, ne spun ghizii de la Casa Poporului, în proporție de 5%. Cred că ar fi o obligație civică pentru toți, odată la 2 ani să mai trecem pe acolo. Și ce ne șochează? Contrastul evident între precaritatea exterioară a Casei Poporului sau Palatului Parlamentului, despre care ai sentimentul că se macină, pentru că e dintr-o calitate proastă, și opulența insuportabilă și de un prost gust absolut al interiorelor, despre care ghidul, indiferent cine e el, ne spune aceeași poveste, care este o apologie a excelenței autohtone, din care lipsește orice nuanță critică. Și atunci când pleci de acolo, te întrebi de ce trebuie să vedem, ca să vedem ce s-a produs la un moment dat și să ne întrebăm ce caută Parlamentul în această casă. Da. Dacă te-ai vrea să spună ceva la un moment dat, aveai o... Da. Păreai că ai ceva de spus apropo de... De ce avem atât de multe actori proaste? Mai multe gânduri suprapuse, dar aș face acum o paranteză asociativă legată de acest loc care va deveni un loc al trecutului, pentru că vis-a-vis încă se sudează și cred că aia va fi următoarea... Va fi următoarea locație a muzeului, pentru că este loc. Între timp, nu au aflat toți oamenii, dar Dumnezeu a murit de câteva secole, dar vor afla pe parcurs, se va descoperi în curând că e posibil să mai supraviețuim într-o viață ulterioară.
Și cred că ăla va fi următorul loc în care se va muta. O să ne trebuiască multe rinși ca să acoperim. Da, sunt discoteci care se fac în biserici în Occident. De ce nu un muzeu într-o biserică și în Est Europa? Dar de ce se face artă proastă sau care e motivul sau cine e de vină? Sunt mai multe întrebări aici, nu? În primul rând, nu doar în artă se fac produse proaste, de proastă calitate. Intrăm în orice magazin de îmbrăcăminte și găsim haine făcute într-un mod foarte prost. Dar și determinantele și destinațiile e complet diferite. Și aici m-aș ancora de ceea ce spunea domnul profesor Adrian Guță. Și din punctul meu de vedere, n-a spus-o într-un mod direct, a spus-o puțin mai pe ocolită, dar și din punctul meu de vedere, devine este capitalul, cu siguranță. Pentru că, într-adevăr, această construcție, să spunem, explicativă a comportamentului uman ca fiind un comportament de investire pentru câștigarea unui profit și așa mai departe, de fapt, este cea care pune oamenii în situația de a căuta cum anume să, să facă până la urmă carieră. Adică cum anume pot la un moment dat să vândă ceea ce produc. Și într-adevăr, asta determină inevitabil comportamentul creativ să se modifice în funcție de cerințele pieței. Și atunci, normal că arta la un moment dat ajunge să fie de proastă calitate. Fără de ală, așa e, dar cred că toate astea cum răspund parțial la aceste probleme, pentru că mă gândesc la situația în care unele discursuri artistice sunt în mod asumat radicale, politizate, de multe ori stângiste, adică anti-piață, adică pornesc de la această premiză, drept pentru care nici măcar nu-și propun să ajungă în mâinile, cum să spun, pieței de artă. Și cu toate astea vorbim foarte multe cazuri de cazuri de autoindulgență în doze foarte mari. Pentru că sunt adiacent artă de asta, pentru că sunt foarte de activism și atunci ca artă ele poate că sunt judecate greșit într-o categorie greșită. Asta, și n-ar trebui judecate ca artă. E adevărat, mulți își asumă o dublă calitate de activism și de artist sau de lucru artistic. Și sunt secundar făcut. Dar mulți își asumă pur și simplu doar discursul artistic, în subiacent cu un mesaj politic eventual. Și, cum spuneam, avem și în aceste cazuri, de foarte multe ori, spun că exclusiv în zona asta, dar ca în multe alte împrejurări, exemple de artă foarte, cum să zic, foarte proaste. Realmente prea. Adică, ce vreau să spun prin asta? Lucrări care umblă pe cărări deja deschise, care reiau niște lucruri deja făcute. Aproape te întreb la un moment dat dacă artistul respectiv este incult sau efectiv ignoră istoria artei. Nu știe sau reinventează roata în fața ta. Și așa mai departe. Deci, în sensul ăsta, la asta mă refer când spun artă de proastă. Aici poate ești un pic prea radical, Horia, pentru că, exact cum spunea Cătălin, și în atâtea alte domenii, nu științifice, mă refer acum la realul socio-uman. Și aici ai tot felul de cercetări foarte subțiri. Tocmai ai sentimentul că acele studii scrise recent reiau aceeași temă pe care tu o știi din lucrarea X de acum 10 ani, 20 de ani. Deci nu cred că doar în domeniul artei nu se întâmplă lucrul ăsta. Faptul că artiștii din zilele noastre reiau teme pe care noi le știm ca profesioniști acum 10, 20 de ani. Reluate fără problematizare, pur și simplu să iei sau să... Atunci vorbim de o funcție reflexivă în lipsă. Dar, din nou, nu cred că e numai în artă lucrul acesta. E o funcție generativă artă, aceea de a imita. Chiar dacă imiți... Bun, dar hai să lăsăm la o parte imitată. Am dat un exemplu de posibilități de a fi de proastă calitate. De nu e singura modalitate ca o lucrare să fie de proastă calitate. Am văzut recent o lucrare, era un carton cu niște, o cutie de carton cu niște moloz în ea. Și mă întrebam oare de ce este lucrarea aia în expoziție. Și am avut o problemă să găsesc o explicație. Am văzut alături de ea un video neapărat interminabil de lung, care nu spunea nimic.
și care era extrem de ușor făcut, probabil cu instrumente la îndemâna tuturor, fără nicio calitate, nici vizuală, nici de conținut, și mai departe, și mă întreba, bun, de ce? Și aici avea întrebarea mea. Și cred că am văzut cu toții foarte multe exemple de tipul ăsta. Și, eu aș putea să pun pe piață lucrarea asta. Mi se pare foarte interesant. O, sunt destui care o cumpără și asta și... Da, vor fi destui care o cumpără. Dozul, simbolul muncii și așa mai departe. Da, da, da. Dar aici nu, la intrare era, nu știam că intrare de asta. Da. Cred că până, da. Până la urmă e problema de interpretare. Din seria de întrebări ale tale, întrebarea aceasta mi-a plăcut cel mai mult. Și pentru că era haioasă, dar și pentru că am simțit că atinge niște chestii care sunt importante. Adică suntem copleșiți, nu? Suntem copleșiți în toate sensurile, de foarte multe chestii și de foarte multe chestii slabe, proaste și de foarte multe probleme, nu? Pentru că sunt multe răspunsuri date la acest lucru și totuși n-am rezolvat. Eu aș mai adăuga și problema gastronomiei, care este una pozitivă. Adică oamenii au foarte mult timp liber, nu? Și învață, sunt școli și este internetul de unde învață lucruri și de aceea fac multă artă. Și multă artă, ori pentru că speră o carieră, ori pentru, pur și simplu pentru că vor să se exprime. Deci ăsta e un lucru foarte bun. Da. Și eu zic că, uite, ăsta este un rezultat pozitiv al modernismului, că s-a făcut această trecere a artei la mase. Problema nu e cum punem deoparte lucrurile rele, ci cum, sau slabe, proaste, arta slabă, și cum alegem aia bună. Și aici e marea problemă a vieței de artă, care, într-adevăr, perpetuează toate prostiile, și a instituțiilor, a muzeelor, exact. Și a instituției curatorului. Pentru că și ajungem la funcția arte. Care e funcția arte? Ce alegem ca fiind artă? Între aia care arată artă și aia care... Pentru că nu acum, la momentul de față, totul arată artă. Absolut totul. Totul se... Toată viața noastră devine design, totul. Uite-te, asta poate fi în Tate. Am văzut lucrarea așa în Tate, numai că nu era colorată. Era de Ridicli Tiravania. Nu, Abacanovi, la Abacanoviți m-am gândit. Cu riscul să spun un truism, cred că soluția este experiența vizuală și experiența comparativă și experiența conceptuală. Textul de lângă. Trebuie să vezi foarte mult și să și citești foarte mult ca să poți să începi să discerni, să fii mai sigur pe tine atunci când încerci să spui asta e bună, asta e proastă. Pe de altă parte, să nu uităm că mulți critici de artă și istorici de artă astăzi, sau în fine, anii mai din urmă, se pun la adăpost prin fraza nu este încă momentul discernerii valorilor, nu este încă momentul așezării valorilor, e doar momentul constatativ. Deci ceea ce putem să facem azi în legătură cu arta contemporană e doar să constatăm că există și cât există, multă, puțină. După aia vedem noi cum stăm cu calitatea. Deci părerea mea este asta și sper că și eu am mai învățat câte ceva văzând din ce în ce mai mult. Am zis, spun un truism, dar asta este. Și am, în altă ordine de idei, am senzația că ne-am învârtit și în jurul unui nume pe care nimeni nu l-a pronunțat, Arthur Danto, care și-a pus această problemă a definiției artei în cu totul alți termeni, pornind de la cea conceptuală și pornind, după cum se știe, de la Brillo Boxes ale lui Andy Warhol. Și soluția pe care el a găsit-o asta ca să vin și în sprijinul filozofiei artei a fost că da, filosofia începe să ia locul esteticii și că fără a citi foarte mult filozofie și a citi foarte mult text și a însoți cu text lucrarea de artă, nu mai poți să ai o percepție corectă și nuanțată. Și aici am o foarte scurtă completare. Chiar reflectam destul de serios la ideea de a transfera filozofia din câmpul științelor umaniste, din universități, în facultățile de arte ca specializare. Gândindu-mă că, de fapt, la ora actuală, filozofia se face ca formă de artă, în sensul în care arta devine din ce în ce mai serioasă. Schimbă lotul. Mai vezi că pe urmă să se facă artă în facultățile de fizică.
Da, de ce nu? Dar se vorbește de mult despre acest schimb între discipline, pentru că deja lucrurile s-au blocat din punct de vedere al cunoașterii. Anul trecut, în 2017, Suhail Malik, un profesor care predă la Goldsmith, e de fapt șeful masterului de Fine Arts, a publicat o carte, Exit from Contemporary Art. În momentul ăsta nu mai există pe internet. Oricineva, forțe obscure au retras-o. Ori, într-adevăr, a fost foarte populară, dar nu vorbește nimeni despre ea. Și în această carte sunt câteva fragmente care mai circulă pe internet. Se vorbește, într-adevăr, despre faptul că trebuie să învățăm să ieșim odată din discursul artei contemporane, pentru că a murit. Pentru că este atât de indeterminată, de data asta cu bune, încât da? Nu ne mai face să fim creativi. Nu ne mai face să gândim posibilitățile de acțiune socială ale artei. Pur și simplu devenim doar strict contemplativi, ne bucurăm de petreceri, ne bucurăm de discursuri, dar nu mai acționăm și nu mai schimbăm nimic. În urmare, era să zic acum, dar o spun în engleză, fac contemporary art. Deci trebuie să ieșim din ea. Bine, e adevărat că cu mult înainte Terry de Duke spunea că în numele artei vine un extraterestru pe pământ și ne întreabă ce este arta și noi începem să explicăm. Și el își dă seama, conștientizează că arta e un nume. Că arta e ceva despre care vorbim, dar nu se întâmplă. Dar cum mai, Cătălin, spui că ieșim din arta contemporană, dar e vorba tocmai de a reveni atunci la spiritul avantgarde, că e vorba de arta contemporană dezutopizată. Exact. Dar acum, apropo de asta, chiar e necesar ca arta să vină cu utopiile ei? Nu putem trăi cu arta dezutopizată? Niciun caz cu utopii, niciun caz. Nu cred că trebuie să revenim la romantismul modernist, trebuie să încercăm să aflăm care sunt căile pragmatice, pentru că suntem în situația asta de a vorbi foarte mult. Dar când cineva ne întreabă care sunt într-adevăr căile, metodele pragmatice prin care poți să schimbi ceva, și pot să dau, să zicem, vreo 3 exemple, cel puțin, sunt mult mai multe. 1. Media gherila. În momentul ăsta, media, mass media, este deținută de un congregat politico-economico-militar și așa mai departe, care prezintă arta într-un anumit fel. De câte ori am văzut noi artă de calitate în media? În momentul în care ocupi media, cum s-au ocupat parcuri, și promovezi un anumit tip de discurs despre artă, în momentul respectiv poți produce o schimbare. Un alt model ar fi hacking-ul. Cum anume poți să arăți că arta are funcție de decriptare a unor situații care te pot scoate din falsa conștiință. Al treilea lucru ar putea să fie mining-ul, cum se minează acum coin-ul, bitcoin-ul și așa mai departe. Mining-ul de fapt se face în momentul ăsta în discursul istoriografic, să zicem, al noii muzeologii. Se încearcă decriptarea unor urme ale artei, dar, din păcate, în cele mai multe cazuri, cu intenție de a le arăta care e funcția lor comercială și nu de a le arăta care este funcția lor de schimbare socială. Da, perfect. Să lansez așa mai mult o întrebare cumva retorică, bun, dar astea sunt metodele de a transmite și de a face ceva. Niște exemple. Însă problema este ce pui acolo și ce vii ca să le transmit prin metodele alternative. Bun, vreau să acum cumva spre, când mergem încet spre încheierea acestei întâlniri și vreau să ne tragem un pic mai spre partea asta de continent și să vorbim un pic despre arta Europei Centrale și deci evident cu arta din spațiul românesc. Și plec de la premisa pe care o spunea, observația pe care o făcea Piotr Piotrovski referitor la arta din zona pe care el o denumea In the Shadow of Yalta, adică în zona acestei părți de lume, și el spunea că, mă rog, el propunea de fapt un model al istoriei artei din zonă pluricentric și care chestiona critic modelul centrat pe Occident.
Cumva s-au scris multe pe tema asta, chiar recent a apărut o carte foarte interesantă, Arta după 45, cred că da, mă rog, publicată la MoMA, în fine, care cumva tratează toate chestiunile astea. Dar cumva o întrebare persistă în contextul ăsta. În ce fel putem, până la urmă, particulariza arta din zona Estului Europei astăzi? Da, eu aș veni cu două exemple. Unul e istoric, l-am amintit pe Piotrowski. E un moment în care a început această destabilizare a canonului occidental, pe care o face un occidental. O face Hans Beltic în a doua ediție a cărții Sfârșitul istoriei arte, să nu uităm. Mijlocul anilor 90, da? Ce se întâmplă față de prima ediție apărută la mijlocul anilor 80? Dispare semnul de întrebare. Nu mai e, avem un sfârșit al istoriei arte? Nu, se spune, avem un sfârșit al discursului. Asta era. Și ce presupune asta? Prezența Estului. Beltic a fost, cred eu, unul dintre primii, mă rog, mare istoric de artă, specialist în artă veche, devenit specialist în artă contemporană, pentru cine e mai puțin familiarizat. El a realizat imediat după căderea zidului că Estul e o prezență masivă. Și, în fine, n-am să uit niciodată să amintesc că în această carte apar ilustrații, care nu erau în prima ediție, și l-avem pe Ionică Grigorescu pictând la începutul anilor 90 la Stedelman, în cartea lui Liberty. Iar al doilea exemplu pe care pot să vi-l dau a fost o expoziție patronată de Consiliul Europei acum 6 ani. I-a început la Muzeul de Istorie din Berlin și până s-a plimbat în Italia și într-una din țările baltice, și care s-a chemat Seducția Libertății, în care conceptul de libertate era vizitat în vest și în est în egală măsură. A fost prima demonstrație puternică de genul ăsta, care aducea împreună lumi care până atunci erau cumva ierarhizate. Și foarte interesant era argumentul conceptual al expoziției, care venea din zona tare istoriografie occidentale, de la Reinhard Kosele, care este un istoric, a fost un istoric mare care a vizitat istoria prin concepte, mă rog, unul dintre cei foarte mari, și care spunea că proiectul modernist și ideea de libertate pleacă de la proiectul iluminist și supraviețuiește în tot arealul european în formă diferită. E un lucru care merită și, mă rog, era foarte didactic, făcută, destul de criticată, amendată, etc. Dar această lăturare era, din perspectivă curatorială, un fel de demonstrație acestui model care anulează canonul. Apropo de raporturile est-vest și perspectiva critică asupra lor, mi-amintesc de faptul că la sfârșitul anilor 90 și începutul anilor 2000 au fost o serie, sau chiar de la mijlocul anilor 90, o serie de expoziții mari în Occident, care s-au declarat intenția de a recupera arta contemporană, în fine modernă și contemporană din Est. Ele au început probabil cu, e cea mai timpurie pe care o amintesc, Europa, care a fost la Bonn, apoi L'autre moitié de l'Europe de la Paris și, în fine, After War de la Moderna Museum din Stockholm. Le promesse du passé, în fine, mi-a părea fericită că, în sfârșit, ne întâlnim undeva vestul cu estul, în această încercare a vestului de a recupera estul, dar, la scurt timp, am citit niște reacții ale unora din artiștii importanți din est, chiar artiști ruși, chiar artiști conceptuali și post-conceptuali ruși, care erau deja fed up, erau deja saturați de faptul că acei curatori occidentali care făcuseră selecția autorilor și operilor pentru respectivele expoziții aleseseră acele repere care erau ușor asimilabile, digerabile și repelabile de către Occident. Exact. Ca asta era cumva întrebarea. Astfel de eforturi sunt mai degrabă niște eforturi în vederea umplerii unor găuri pe care modelul canonic occidental îl avea,
și iată că a venit și Est Europa să umple acele goluri, sau din potrivă își propuneau, și asta e o întrebare, și propuneau să refacă de fapt canoanele, să redefinească modelele de interpretare și mai departe. Cred că e o work in progress. Sper. Da, da. Fără îndoială, lucrurile sunt foarte diferite de la anii 90 până în ziua de astăzi. Și cumva de-aia vă lansam întrebarea. Daria, parcă vrei să spui. Da, mie mi-e teamă că atunci când te uiți la aceste expoziții, frica e că, de fapt, se vehiculează un număr de nume care o circulă la infinit în aceste instituții de artă și în muzeele vestice, să le spunem așa, și că, de fapt, o piață de artă și o scenă tot aia principală, să-i spunem, arte, are nevoie doar de câteva nume din fiecare scenă artistică. Un nume, câteva nume din România, din jurul României, toate țările din fostul bloc comunist. Asta este frica. Și că la un moment dat, de fapt, nu mai și-a făcut acest plin și sunt nume care ajung să fie neglijate, pentru că e ca un soi de nevoie care a fost împlinită. Și mai e și această teamă că trăim într-un moment în care, de fapt, Estul ajunge să nu mai intereseze și trăim, ne ducem către alte continente, de fapt, și alte noi piețe de artă care se deschid. A fost înglobat deja. A fost deja înglobat, fără de altă. Ce anume a fost înglobat? Estul. Estul, exact. Și atunci trecem mai departe. Dar această frică și, de fapt, a unor nume care circulă și altele care ar putea fi, poate, interesante pentru o discuție, dar nu mai e loc pentru ele. Din păcate. Bine, asta e generalizat, poate că sunt situații în care poți ajunge să descoperi un nume și mai târziu de pe o anumită scenă și să faci ceva cu el, de fapt. Da, cumva aș pune în pariu că anii 80 au fost rușii, clar, în virtutea perestroicăi care avea loc în acei ani, apoi anii 90 a fost chinezii, anii 90-2000 a fost chinezii. Pe atunci au ieșit la egal o grămadă. Apoi au fost est-europenii și sud-americanii în 2010 plus și pariul meu este că urmează lumea arabă și mai mult decât deja a început să iasă la egal. Da, da. Să așteptăm când o să fie extraterestri. Dar încă o întrebare referitoare la chestiunea asta a estului Europei care se problematizează, iată din nou cumva în anii ăștia. Există oarecare un oarecare tip de solidaritate este european, oarecare tip de cum să zic, trăsături comune. Mă refer strict la arta contemporană, care face pe artiști este europeni cumva diferiți, sau comunicarea de fapt între diverse segmente ale estului Europei, fie că sunt țări sau regiuni, practic nu există. Cred că Estul nu e un bloc compact. Păi tocmai de-aia spun, da. În ce măsură există un anumit tip de solidaritate sau nu există deloc? Cred că ar trebui mers foarte mult pe scena locală și regională și atunci s-ar vedea diferențele. Eu personal am avut o experiență care a fost destul de dramatică, aș putea spune, am văzut la începutul acestui an la un muzeu privat din Potsdam, care se cheamă Muzeul Barberini, pentru că într-o clădire care, ce să vezi, imita la sfârșit de secol XVIII Palatul Barberini de la Roma, și care este un muzeu privat, cum sunt, mă rog, multe în acel spațiu, și în care s-a prezentat, cred că, prima expoziție foarte ambițioasă a artei din fosta Republică Democrată Germană, 45-89, care era scanată pe foarte multe paliere, în aproape toate mediile importante, și care se chema În spatele măștii. Și care oferea o realitate pe care eu am resimțit-o foarte diferită de a noastră. Mi s-a părut o expoziție care poate funcționa ca un bun model de tematizare, dar nu de aplicarea acelui model la o realitate care mi s-a părut fundamental distinctă. Și am încercat să-mi pun și întrebări de ce a fost așa și mi-am dat seama că, de fapt, arta din acel spațiu, oricât a fost ea brutal de despărțită de zidul fizic acum al Berlinului, venea totuși într-un spațiu cultural care făcea parte din centru și nu dintr-o zonă mai periferică.
că moștenirea Bauhaus era absolut evidentă și că aveau un cult al marilor repere pe care și le ajudecau. Cultul lui Dürer. E incredibil de... Pentru mine a fost o experiență incredibilă. Deci era cumva artistul regist care își punea masca lui Dürer. De pildă. Și atunci am realizat că, de fapt, fiecare dintre aceste spații trebuie totuși analizat în limitele sale, cu anumite caracteristici politice, de istorie locală, regională, națională. Și atunci Estul nu mai e un bloc compact. El se sparge în realități foarte diferite până la urmă. Nu chestionam această, absolut evident lucrul ăsta, chestionam și întrebam cum vedeți dacă există o legătură între artiștii, cum înțeleg asta și cum conlucrează, dacă sunt legături, dacă nu sunt, dacă își găsesc identități comune sau nu. De regulă artiștii din, hai zicem, înțeleg în Europa de Est, se întâlnesc în galeriile care reprezintă din vest. Trebuie să fim foarte realiști apropo de mulți dintre ei. Deci atunci solidaritatea asta despre care vorbim e evident una nefuncțională, pentru că se petrece în cu totul alte contexte și cu alte mize. Eu nu prea cred că avem o solidaritate în regiune. Foarte simplu, nu am dorit să o construim deocamdată, nici în România nu o construim foarte bine. Atunci este fals să credem că se poate crea o solidaritate regională. Sincer, gândul cu care am venit astăzi la discuție, apropo de prospectarea celor 100 de ani care sunt în fața noastră, gândul ăsta a fost următorul. Un taximetru m-a dus de la hotel până la o anumită instituție culturală și foarte jovial mi-a povestit toate situațiile de conflict prin care a trecut în 3 ore. Și mi-am dat seama că mie mi se întâmplă la fel. Din păcate, fiecare moment al vieții noastre profesionale e un șir, nu? De conflicte mai mici sau mai mari. Starea asta de conflict, unde ne duce? Unde sunt? Cum construim cei 100 de ani care vin în fața noastră? Mai ales că zeitgeistul nostru, acum știm cu toții, România e foarte specială în această perioadă și nivelurile de conflict nu sunt imense, flancurile de conflict. Dar dincolo de asta există, cred eu, și lumea artei, conflicte sau mai mult se comunitățile, microcomunitățile se expandează, cresc, se multiplică și toate aceste microcomunități nou construite intră în aceeași logică a conflictului. Deci cumva asta cred că ar merita tipul ăsta de explorare. Cel mai probabil nu o să mai avem acum timp, dar asta leg de o idee pe data mai spusă mai devreme, apropo de arta proastă. Mă cred că noi doi am mai avut discuția asta. Da, trebuie odată să stabilim un minim reper de vocabular, un minim reper conceptual și teoretic. Și la nivelul poate al învățământului artistic, în sensul în care, da, poate tinerele generații de artiști nu întotdeauna mai citesc la fel de mult. Și atunci, nu, arta proastă poate să fie și un astfel de... Scuză-mă, unii citesc mai mult decât bunicii. Da, pot să fiu... Adică nu li se mai spune că cititul strică la tabel. Atât de des, cum se spune acum 20 asta cu, da, asta cu siguranță, cu siguranță. Aici sunt din nou optimistă. Asta într-adevăr e dreptate. Dar măcar în sensul ăsta de stabilire de vocabular comun, de concepte comune. Am văzut cum noi înșine am pedalat astăzi în jurul unor concepte și evident că ne cunoaștem foarte bine și intuim direcția, dar cumva... Mă gândesc pedagogic aici, ca proiect pedagogic, pentru că dacă vrem să ne uităm la 100 de ani care vin, trebuie să ne gândim și la niște proiecte pedagogice în spate. Și cumva în sensul ăsta mă gândeam la tipul ăsta de așezare conceptuală și teoretică ca un prim pas pentru a ieși din zonele astea de conflict. Da, să facem un proiect... AFCN. Și meneagerul ne găsuiește pentru următoare. Eu vreau să spun, să adaug o singură frază, plecând de la ideea ta, chestionarea, întrebarea ta, dacă există o solidaritate în Est, dacă se poate vorbi de așa ceva. Cred că ea trebuie și provocată. Și
Îmi spuneați că mă gândesc... La solidaritate, nu, mă, o moștenire a experienței comune. Mă gândesc la ceva extrem de concret și de fapt banal. La faptul că atunci când Ileana Pintilie a pornit, a creat și a inițiat festivalul de performance Zona, întâi a zis Zona Europa de Est la Timișoara, în statementul primei ediții, chiar spunea că în acei câțiva ani, trecuseră doar câțiva, 2-3, de la evenimentele din 89, noi și alții din Est ne-am grăbit să facem punți direct cu Vestul și am uitat de noi. Iar acel festival, tocmai asta își propunea să readucă sub umbrela asta a performance artei țările din Est și Centru. Doar că de atunci, din anii 90, din 2002, ultima ediție a festivalului, n-a mai avut festivaluri sau contexte similare. Păi nu, el însuși s-a internaționalizat dincolo de... De marginile regiunii. Da, da. Sau... și în fine, celălalt festival nu mai vorbim. Anart a fost și mai... Da, și cumva aș lansa ultima întrebare referitoare la ce rol are arta românească în a se raporta la aceste posibile conflicte, a se raporta la aceste tipuri de moșteniri comune, la a se raporta la modelul dominant occidental de care spuneam. Și dați-mi voie să citesc răspunsul lui Călin Dan. Că nu ne-a mai spus de mulți. Ai lăsat așa în ceață. O să vă rog, începând cu domnul Adrian Guță, să răspundeți la întrebarea asta. Bine? Să citesc ce a scris Călin. Da. Arta românească nu are gustul contestării, ci pe cel al afirmării. Pe această cale a reușit câteva enunțuri interesante, tocmai prin stabilirea unei distanțe față de modelele occidentale. Enunțuri neprogramatice, mă grăbesc să subliniez, ceea ce pare să fie o particularitate locală, dacă ne uităm nițel peste gard, la ceea ce s-a întâmplat în fostă Iugoslavie, Ungaria sau Polonia, ca să dau doar câteva exemple. Faptul că arta inovativă din aceste culturi a avut și o dimensiune teoretic-programatică a generat în anii 90 și 2000 un metadiscurs de poziționare, concretizat în efortul de a rescrie istoria artei postbelice din perspectiva est-europeană. Aștept încă răbdător o atitudine românească similară și o contribuție locală la acest corpus de texte și expoziții. Așadar, ce rol credeți că are arta românească în poziționările pe care le menționam? Și aici trebuie să-i dau cuvântul... Am zis destul ce să... Deci, poziționarea față de ce? Că n-am înțeles bine, de fapt, întrebarea. Bun, vrei să începe? Aveai părere că ai ceva de... Nu, aș vrea să ne spui încă o dată întrebare. Okay. Nu, adevărat că m-a șocat, că e poate... E, și asta e un simptom. Care-i întrebare? Niciodată nu pune perspectiva dinspre noi, pentru ce rol am avea noi pentru ceilalți. Adică exact. M-am zis, wow, ce întrebare! Nu am pus problema, poate vine într-un complex, nu știu de unde vine, al acestei mici scene. Habar n-am, nu-mi dau seama. Chiar nu știu care poate fi răspunsul. Deja faptul că ți-e greu să te raportezi la asemenea întrebare, mi se pare un răspuns. Da. Eu aș deturna întrebarea, nu răspunsul. Okay. Și aș continua cu cea... început să spună Mara, apropo de această dimensiune prospectivă. Păi cumva asta și era întrebarea mea. Avea o dimensiune ce prospectivă. Mi-aș dori, sau mă rog, ce mi-aș dori să mai fac eu sau să fac alții după mine. Și mă întorc din nou la istorie. Mi s-ar părea că ar fi important o revizitare a ultimului secol, pentru că, na, sub semnul centenarului suntem. Și mi-aș dori o revizitare echilibrată, fără nostalgii false de paradis sau altceva, în care lucrurile să fie văzute, dacă se poate, cu mai multă obiectivitate, fără partizanat, și în care să nu avem cultul epocii interbelice, care n-a fost o epocă glorioasă totalmente. Așa e, și poate că acest exercițiu, făcut în spiritul istoriei recente, în sensul de recent history, deci istoria care nu s-a întâmplat ieri, istoria care ne interesează, de care suntem atașați, poate că ar fi un exercițiu și poate că ar mai trebui făcut ceva. Mi se pare că unul dintre păcatele istoriografiei noastre artistice e că ea judecă lucrurile în absența contextului. Nu întotdeauna, dar de multe ori.
Poate că o privire la stânga și la dreapta, la contextul istoric, ceva mai atent analizat, ne-ar da un, un alt involt. Ce am de lucru istoricitate, nu? Cam asta și mesajul. Eu am răspuns la întrebarea ta, așa. Tocmai da. Lucrez la chestia asta. Ok, aștept. Bun, da. Păi citește, okay. Am și trimis. Ok, Cătălina, vrei să ai un gând pe tema asta, să spui ceva? Da, cred că sunt mai multe soluții prin care se poate contribui din acest spațiu. Nu aș insista neapărat pe tehnologia asta care definește o națiune, arta românească, ci mai curând pe, să zicem, atitudinile creative care sunt oarecum ușor identificabile în jurul nostru. Este clar că atunci când vorbim despre o tendință de decolonializare, în fapt, noi ne autocolonizăm cu ideea de decolonizare. Iar pe de altă parte, știm că avem anumite soluții de tip translocalist, care ar presupune să investim mai mult în formatele rezidențiale decât în formatele de bienalizare, care presupune un schimb translocal de idei, de discursuri. Iar pe de altă parte, cred că am putea investi și în conceperea unui nou mod de exprimare al artei contemporane, dincolo de expoziții, prin transpoziții. Transpoziția, mă rog, e o chestiune care ajunge să fie reteoretizată acum, mai recent, o să... E chiar și o carte. Da, asta vreau să menționez, o carte apărută acum recent, publicată, editată de Michael Schwab, și în care se pune, într-adevăr, problema aceasta a expunerii altei în mai multe contexte decât în cele expoziționale. Iar ultima chestiune pe care aș adăuga-o ar fi aceea că ar fi interesant de lucrat la o formă de autoorganizare autonomistă, la crearea unor noi posibilități de autonomizare pe diferite, să zic, în diferite regiuni, inclusiv în România, care să fie bazate pe o formă de anarhie speculativ. Asta ar fi, să zic, opțiunea mea legată de o privire dinspre viitor a modului în care ar trebui să funcționeze să funcționeze arta și inevitabil modul în care ea ar avea anumite consecințe la nivel social. Dar eu am enunțat doar niște concepte. Dar bineînțeles că sub ele e o întreagă discuție. Da. Șef, dacă ai un gând așa prospectiv, de dimensiune prospectivă, eventual din perspectivă locală? Cât de locală? De peste care mă bag așa, e liber, e asta locală. Poate să fie de pe strada, de la Galeria 4, de la Cluj, de la Transilvania, de la România, de la Estul Europei. Și bine de cât, la ce te raportezi. Da. Și oricum, oriunde suntem pe glob, de pe lună se va vedea Catedrala la Mântuirii Neamțului. Și asta ne dă o anumită siguranță, că se creează valori terene, maximum de la care ne putem raporta. N-am intervenit mai devreme în ce privește Estul și acum, gândindu-mă la viitor, mă gândesc acum un pic și la trecutul nostru din ultimele decenii și ce a dat Estul, a dat acel etos al artei ca libertate. Deci dacă ne uităm la carierele consistente care au rezistat sau rezistă. Ele s-au remarcat prin acest fapt că omul retras în atelier sau ieșit pe deal sau unde vroia, a făcut un exercițiu de libertate. Și este un mic modernist, prin excelență. Îmi pare rău, bă, ce să fac? Nu trebuie să renunțăm total la modernism. Ceva aduce și în secolul următor din modernism. Așa. Și ce vreau să zic cu asta? Deci, această funcție a artei de a oferi libertate individuală și instrument de autocunoaștere și autoexprimare prin autocunoaștere, nu? Că acum vedem foarte multe lucruri făcute ca autoexprimare, dar fără să există o autocunoaștere în spate,
Și prin asta vreau să zic că mie mi-a plăcea să ieșim mai mult din zona de confort a artei, pentru că trăim într-o zonă uriașă de confort a artei, care ne este foarte nouă participanților care încercăm să ne găsim calea. Nu este deloc, nu ne oferă deloc confort, nu? Pentru că e o bătălie grea care se dă pe axe din astea est-vest, pentru că mereu se reface această axă economică, în primul rând, instituțională. Acolo vrem să expunem, acolo vrem să fim la Bienal, acolo vrem să fim în muzeu și așa mai departe. Deci, eu cumva așa asta îmi doresc pentru următoarea sută de ani, să ieșim din acest confort arte care n-am prea existat înainte. Deci, acest sistem, acest art world n-a existat totuși înainte, în această formă, în care e prea mult interes să leagă de artă. Nu? Deci foarte multe condiționări care sunt foarte aproape de producție artistică. Ne ocupăm de acei artiști care astăzi au produs ceva și mâine se poate vinde sau se poate prezenta și se poate vinde prezentarea. Deci artiștii nu mai prea au libertate în sensul acesta, dacă eu fac ce vreau și nu-mi pasă. Nu? Sau probabil că sunt artiști din ăștia și nu prea îi cunoaștem pentru că nu se mișcă în sistemul artei. Nu, dacă nu-i cunoaște, înseamnă că nu sunt liberi. Noi nu suntem așa. Da. Un ultim gând vrei să le spui? Sau noi suntem liberi, mi s-a părut un bun gând de final. Despre această libertate pe care o avem sau nu o avem, mai ales că suntem în această bulă artei. Că asta e o altă problemă. Nu știu cât de liberi suntem de momentul în care intrăm în acest joc al artei. Utopia mea pentru următorii 100 de ani, să ieșim dintr-o cultură a competitivității care vrea tot timpul construcție de ierarhii și să mergem spre o cultură a colaborării. Cred atunci că, într-adevăr, putem depăși zeitgeistul ăsta, nu? Spiritul de conflict continuu. Bine, e adevărat, e utopie în sine, dar cred că mă opresc acum la aceste cuvinte. Și atunci libertatea nu o să mai aibă prețul ăla pe care Amaren nu dorea să-l plătească. Da, bine. Nu am voie să mai... Aș dori să atrag atenția publicului, să nu se uite încoace, ci să se uite încolo. Pentru că totuși e extraordinar de frumos că avem această discuție despre artă și e noapte și acolo la catedrală se sudează și se vede acea lumină vibrantă în timp ce se naște utopie. Se naște utopie, da. Bine, mulțumesc tuturor pentru participare. A fost o mare, mare plăcere să stăm de vorbă. Noi îți mulțumim. Mulțumim publicului pentru răbdare și interes. Vă așteptăm mâine, profit de această ocazie, nu plecați încă, vă așteptăm mâine de la ora 6 la Cinemateca Union, unde am pregătit o serie de două ore de filme de epocă, din perioada interbelică, un film artistic de lungmetraj Manas, un film de mediu-metraj de animație Haplea și apoi o serie de documentare de epocă absolut fascinante, foarte rare și rar văzute, eu cred că merită să veniți mâine la ora 6 la Cinemateca 1. Bine, mulțumim, la revedere, mulțumim. A făcut mult de tot, mulțumim. A venit în completare. Fiecare cu... Și acum și la o țigară și pe urmă. Îți dai seama, acum.